Cam așa arată terasa de pe bloc. 29 de grade. Oregano, pun un pic de oregano, ai fost Despre lucrurile care te fac să îmbătrânești mai încet. Cum vrei să stai pe lângă casă? Uite și Astăzi hainele, să vedem cum le duc acum. seama curent. Romantică. Suntem Alexandra și Adrian, doi dansatori români care călătoresc prin lume datorită meseриei lor. Bine ați venit la Dansator prin lume. Dimineața mea începe devreme, foarte devreme, la ora 6. Îmi fac rutina, mă spăl pe față, pe dinți, în liniște, ca să nu o trezesc pe Alexandra. Soarele încă nu a răsărit aici în Mexic. Deschid laptopul, mă apuc de trading, cursuri, analiză. Mi-am dorit de foarte mult timp să fac asta și acum încerc să-mi demonstrez că pot avea disciplină și consecvență. Între timp se face lumină, dar pe Alexandra o trezesc abia la 7:30 ca pe o prințesă. Bună dimineața! Bună ziua! Ce faci? Ai dormit bine? Da. Pusici, pusici, pusici. Soare. Și da, m-am ridicat. Nu știu cum, dar s-a întâmplat. Nu sunt genul de persoană care sare din pat plină de energie, dar ne adaptăm. Și bineînțeles, regula noastră preferată intră în acțiune. Cine se ridică ultimul din pat, face patul. Azi am pierdut. Din nou. Și acum că m-am trezit, că ne-am trezit să facem micul dejun. Facem 2 omlete. Este micul nostru dejun preferat. Cu șuncă, spanac, ceapă. Ne era dor să fim în control în ceea ce privește mâncarea, după atâtea luni pe vas. Bineînțeles, adăugăm roșii proaspete și avocado obligatoriu în Mexic. Am început să apreciem din ce în ce mai mult mesele simple, fără grabă, fără complicații. Pe la 8 ne-am așezat la masă, fără telefoane, prezenți, doar noi. Când acestea sunt de cafea de pe vapor și încă le folosim zilnic. Eu duc la Adi la birou și apoi mă pun și eu la calculator. Lucrez la un proiect pe care nu-l pot face pe vapor, dar aici am în sfârșit timp pentru el. Babyșor, hai să mergem afară. Este momentul. Da, ajunge. Ok. Hai. 12-25. Mai am puțin, dar lasă mâine. Mâine lăsăm și pe mâine, că dacă nu mâine ce facem? Exact. Exact. Hai să mergem sus la piscină! Ne-am schimbat rapid, am pregătit saltelele de apă, stăm la etajul 2, iar piscina e la etajul 4. Deci e foarte aproape. 2 minute și am ajuns. Și începe partea noastră preferată din zi. Deci acum este în jur de ora 12. Nu? Câte grade sunt? Sunt 29 de grade. 29 de grade, maxima zilei de astăzi este acum. Este perfect. Stăm o oră, 2 aici, după care o să mergem să facem prânzul. Vreau să spun că astăzi am văzut un podcast, CEO Diary, în care era invitat un doctor specialist, care el zice că în curând o să inventeze să nu mai îmbătrânești așa de repede. Ce bine! Dar până De-abia atunci, aștept. până când o să termine el studiul și experimentul ăsta, el zicea despre fasting și despre lucrurile care te fac să îmbătrânești mai încet. Prelungească tinerețea? Da, pe automat, dacă nu spre, tu poți să ți-o reduci de fapt. Tu poți reduce cu fumatul, tu poți reduce cu lipsa unui stil de viață sănătos, ceea ce include mâncarea de proastă calitate, sportul și e bine să supui corpul la stres. E bine, Este bine să supui corpul la stres. dar nici prea mult nu e bine. Nu stres psihic, stres fizic. Am înțeles. Adică căldură,
frig, exerciții fizice să-ți crească bătăile inimii Intense, fit. intense și ceea ce este foarte important este să faci fasting. Și acum mi-a răspuns la întrebarea asta că cât de des. Și o că dacă te obișnuiești să mănânci la un interval de 14-16 ore e ceva foarte bun și o dată pe lună să faci un 24 de ore sau cât de mult poți. Am înțeles. Cel mai ușoară chestie care poți face, micul dejun să-l duci cât mai târziu. Adică să nu mai mănânci sau să-l... Exact. Și cum e aia cu micul dejun? Este ceva Ai important? marketing. Marketing. Băia de la cereale au inventat chestia asta că micul dejun este cel mai important, cea mai importantă masă ca să-și vândă ei. Dar, spre exemplu, uite, ne-am încercat un fasting. Acum 2 zile, da? Am făcut de 18 ore. Da. Eu am dormit mai bine. Faptul Și că eu. nu am mâncat seara și că am mâncat a doua zi dimineața mi-a fost mai bine. Eu dacă nu mănânc micul dejun și mănânc seara, iară, dacă nu pot să mănânc din nou. Nu crezi că este o chestie asta de fasting pe fiecare persoană, cum îi merge mai bine conform corpului? Corect, dar dacă noi facem așa, micul dejun trebuie să fie foarte bogat. Că și asta e chestia, trebuie să ai grijă și ce mănânci. Ca tu în alea două mese care le ai, trebuie să ai toți nutrienții și toate vitaminele de care ai nevoie. Deci micul dejun va trebui să-l transformi într-un prânz. Cam așa arată terasa de pe bloc. Alexandra se pregătește să meargă în apă. Iar eu, între timp, am să vă arăt terasa. Aici sunt niște locuri private. Cei de la etajul 3 au niște scări, am văzut din balcon și merg sus, și asta e terasa lor. Și poți să stai pe terasă separat față de ceilalți oameni care de la alte etaje nu pot. Unul dintre motivele pentru care am ales apartamentul este piscina aceasta minunată. Și partea cea mai bună, nu e aglomerată. Am fost întrebată cum e la piscină. Este foarte bine. Apa e schimbată recent și e puțin mai răcoroasă, dar e bună la 29 de grade. Toată ideea este că astăzi am decis să stăm, cum se zice, pe lângă casă. Cum să nu vrei să stai pe lângă casă? Uite și tu. E piscină, e soare, e minunat. Așa că astăzi ne relaxăm aici la piscină 2-3 ore. Am ajuns până aici. Și ce îmi place mie cel mai mult sunt aceste ture pe care mi le face Adi. Serviciul premium, fără extra cost. Clienta pare mulțumită. Așa ne relaxăm noi. Simplu, dar perfect. Și bineînțeles, normal că dansăm, suntem în Playa del Carmen și nu putem sta locului. Mergem și la ore de bachata, dar repetăm și aici pentru noi. Dansul nu e doar un job pentru noi, e modul în care ne conectăm.
Și am terminat cu plaja și cu dansul. Ne întoarcem înapoi în cameră. După relaxarea de la piscină, foamea vine instant. Așa că ne-am întors în cameră și am început să pregătim prânzul. Alexandra în acțiune se pregătește. E să Trebuie să tai ceapă? taie ceapa. Știam. Cel mai important să taie ceapa și să pui acolo undeva ăla. Făm cartofii dulci, bum bum. Și pentru că nu avem cuptor, dar avem cuptor cu microunde. Îi punem să faci în timing, suna meu. Și frumoasă și talentată. Știe să facă și de mâncare. Puțin ulei de măsline, călim această ceapă cu acest ardei împreună. Așa bine, bine, bine. Adăugăm carnea tocată. Trebuie să se răcească. Să fie yummy. Și să vedem ce am făcut. Mai trebuie sare. Nu e ca la reclamă cu gust și ce bun e! Nu, noi suntem persoane corecte. Puțină sare. Am de cartofi. După care luăm de aici și punem în centru. Scoatem aceste frunze de dafin. Se umple bine. Se pune brânză cotaj. Mie îmi place și oregano, îmi pun un pic de oregano, îi pun și la Adi astăzi. Poftă bună! La cartof dulce umplut cu carne tocată și cu brânză cotaj. Regula casei, unul face de mâncare și celălalt Spală vasele! spală vasele. Iga, am spălat-o Alexandra pentru că mie îmi cam cad mâinile dacă... Da, vorba lui este că îi cad mâinile jos dacă spală tigaia. După o masă copioasă, siesta. El spune că meditează foarte profund, cu ochii închiși. De fapt, doarme. Eu nu pot sta locului, așa că îmi continui proiectul. Ce am făcut siesta de 30 de minute. Bine, a fost o meditație cu un pic de ațipială. Acum m-am pregătit de fapt să plec la sală. Iubita mea. Am plecat. Pa, eu mai lucrez puțin și după aia mă duc la Pilates. Să-mi iau gâzdanul. Și o banană. Și am plecat. Sala e la vreo 10 minute cu bicicleta și, sincer, îmi place mult drumul ăsta. Mișcarea face parte din rutina mea zilnică și pentru mine e foarte important. Sala e într-un mini-mall, super aproape și asta e un mare plus. E foarte dotată, curată și ai tot ce-ți trebuie. Chiar m-a surprins. După încălzire încep antrenamentul cu niște tracțiuni, apoi niște exerciții la spate, mai multe exerciții la spate, fac și niște triceps, abdomene și toate astea ca să pot ridica pe Alexandra în timpul dansului. Foarte bine că sunt încă aici în semi-mall-ul ăsta și mă duc să am niște pâine.
Supermarketul de unde luăm pâine se numește Soriana și mi se pare foarte interesant aici în Mexic pentru că îți alegi pâinea singur. Iei o tavă, clește-le și îți alegi exact ce vrei. Apoi o duc la ambalat și gata. Mai trebuie să mai fac un singur lucru. Trebuie să mă duc să iau haine de la spălat, pentru că ieri le-am dus la spălat, câteva kilograme de haine, pentru că aici nu avem mașină de spălat și atunci le-am dus acolo și se face de pe o zi pe alta. După 4 mă pot duce să le iau. Aici ne așteaptă hainele. Am plătit 184 de pesos, adică 46 de lei. Astea sunt hainele. Să vedem cum le duc acum. Mergi. Mai descurc. Și a venit timpul să plecăm la Pilates. Suntem gata. Avem asta. Să deschid. Cu bicicleta? E aici aproape. Drumul meu spre Pilates durează cam 7 minute și îl fac de fiecare dată cu bicicleta. Merg la centrul Altea, de 3 ori pe săptămână pentru Pilates și de 2 ori pentru yoga. Îmi place mult rutina aceasta, mă ajută să mă simt bine și să am mai multă energie. E unul dintre momentele mele preferate din zi. Pilatesul poate părea ușor din exterior, dar în realitate nu e deloc. Îți lucrează musculatura profundă, îți îmbunătățește postura și te ajută să ai mai mult control asupra corpului. Fiecare mișcare trebuie făcută corect, cu control și concentrare. Pentru mine face o diferență uriașă în dans și în același timp e momentul meu de reconectare. Nu e despre cât de repede faci, ci despre cât de corect faci fiecare mișcare. Și am terminat. Am terminat Pilatesul. Să mergem acasă să vedem ce mâncăm la cină. Am propriul bucătar, sau cel puțin pe cineva care îmi toacă vinetele. Iar Adi se ocupă serios de treabă și, bineînțeles, deschidem o sticlă de Lambrusco, preferatul nostru, și ciocnim pentru viața pe care ne-am creat-o. Și-a pus fetița șorțul să facă maioneza. Un pasito pa adelante, Maria. 1, 2, 3. Un pasito pa atrás. Epa! Să le pot arunca, domnul bucătar. Da. Da. Îți Aici ai cât de avem mic pot. vinetele. În timp ce eu eram concentrată, acestea sunt cele mai frumoase momente. Sincer, am vrea să vă arătăm vinetele și cum mâncăm, dar s-a luat curentul. Cine romantică. Cine romantic. Și ieri s-a luat curentul și astăzi s-a luat A venit curentul! Da, Ai să văzut? ne punem să mâncăm. Dacă e ceva ce ne-a lipsit cu adevărat pe vapor, a fost salata de vinete cu roșii. Pare ceva simplu, dar când nu o ai luni întregi, începi să o apreciezi altfel. Și s-a terminat și ziua de astăzi. Asta este o zi de noastră în Mexic. Acum este ora, ce de ceasul? 9. 9.
Am făcut niște palomitas, cum ar spune mexicanii, adică niște popcorn și ne punem la film la Netflix-ul de Mexic, care este VIX. Palomitas și VIX. Domenica Montero în seara asta. Și gata pentru astăzi.